Salutare toată lumea, eu sunt Amalia, care o să vă construiesc în ziua de azi casa lui Gumball. Eu deja o am construit-o, dar o să vă arăt și vouă. Eu vă zic să vă luați acum toate chestii care trebuie să vă trebuie. Eu sunt pe creativ. Așa, deocamdată am luat atât. Puneți două câte sus. Going down, oh my bottle, girl going down. You got a bottle, girl going down. Oh my bottle, girl going down. You got a bottle, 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 girl going down. Going down, oh my bottle, girl going down. You got a bottle, girl going down. Oh my bottle, girl going down. You got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a bottle, you got a, you got a, you got a, you got Este foarte greu să faci o casă, mai ales a lui Gumball. Mai repede am făcut-o pe a lui Mordecai și Rigby. Așa. Dacă nu o să mai avem timp, o să punem puțină publicitate. Și o să începem din nou. Eu pe dinăuntru nu o să mai decorez. O să încerc data viitoare ca să vă arăt cum se face un portal. Eu am făcut data trecută un portal, dar nu mai am serverul, care te dă într-o lume ciudată. Cu chestii uriașe, un fantom, parcă zici că era. Excelent. Bun.
perfect. Așa. Să punem pentru ce ocazie. Dacă nu știți cum se folosește, vă dați seama. Dar la un timp o să se închidă ușa. Deci, aici știți că puneți așa tot timpul. Puneți direct așa, nu mai stați să mai puneți din nou și în sus și în jos, că vrea mai mult timp. Eu o să pun doar asta și vă fac acoperișul, că nu mai decorez, pentru că deja am un oraș făcut din ei, cu Castle Mordecai și Rigby, Castle Crumble, Castle Clarence, mașini, așa că nu mai am nevoie. Aici este doar un server care o să vă construiesc vouă și celorlalți care se uită. Așa. Să ne apucăm de acoperiș. Pentru acoperiș vă trebuie un cub și asta, ca o fel de scară. Ce ciment. Oh, frate. Stai că mai bine fac eu ceva. Așa. Super, ce fel aici. Așa. Așa. Acum punem sus. Dacă până acum v-a ieșit, așa este totul super, am uitat să punem ceva. Intrăm aici. Eu am făcut mai multe. Unii făceau 3, alții făceau 4. Așa că eu am făcut mai multe. Am lăsat un geam pe dinăuntru, dar în fine nu contează. Gata. Cred că sper să termin acoperișul 2-3 minute, pentru că nu o să mai am mult timp. La mine merge maxim 15 minute să filmez. Eu de obicei mai filmam 11 sau 12, 13, 14. Nu mai contează. 3, 3, 4, 3, 4. O să fie imens. Numai decât trebuie să-l fac. Punem așa. Sus nu mai punem. O să se facă noapte. Așa, trebuie să iasă forma asta. Da, trebuie să pregătesc un pat. Da. Mă pun să mă culc pe acoperiș. Hai de asta-ți merge. Mă culc cu sabia în mână. Oh.
am 5 minute la dispoziție. Haide astăzi. Și știți voi cum puneți așa. Mi-a luat mai mult timp cu urcatul ăsta, mai bine dădeam direct pe zi. Pune-te-mă aici, că nu mai am mult timp. Și știți cum să faceți. Mai am 4 minute și n-am terminat. Vedeți, de asta n-am mai pus eu de alea așa sus, că îmi lua mai mult. A venit și publicitatea acum. Dacă vă scuzați, revenim un pic după pauză. Am revenit după pauză, scuzați-mă că a durat ceva timp, dar am stat să fac acoperișul. Așa, mai avem puțin sus și asta a fost tot. Ne vedem data viitoare, la revedere!